Dumnezeule, vino în ajutorul meu. Doamne, grăbește-te să mă ajuți. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Aleluia. Doamne, în ceruri nu atârnă candelabre de cristale. E destulă strălucirea și lumina feței tale. Totul vine de la tine, cu puterea-ți creatoare, ai zidit întreaga lume și ai aprins lumina în soare. S-au stins stelele de ceară de pe bolta sângerândă. Aurora prevestește marea soarelui izbândă. Într-un lacrimi de durere ni se naște ziua nouă. Ele cad și aștern pământul cu un strat curat de rouă. S-a eliberat văzduhul de ale nopții bezne sumbre. Soarele i-a smuls veșmântul cel țesut din triste umbre. Astrul zilei din tărie lui Hristos i-a dat un nume, căci Hristos a pus pe fugă întunericul din lume. Tu, lumina luminii, zi a zilelor, tu care, existând din veșnicie, nu cunoști vreo înserare. Dumnezeu atotputernic lumea o zidești și iară în neantui dinainte, dacă vrei, o faci să piară. Doamne, unule născutul, ce-ai luat asupra-ți lutul, de cinstire și mărire îți aducem azi tributul. Slavă, Tată, ce întărie în vecie nu te clatini. Slavă, Duhule, ți aducem după legi și după datini. Amin. Inima căită și smerită, Dumnezeule, n-o disprețui. Ai milă de mine, Dumnezeule, după marea ta bunătate și după mulțimea îndurărilor tale, șterge fără de legea mea. Spală-mă cu desăvârșire de nelegiuirea mea și curăță-mă de păcatul meu, căci recunosc fără de legea mea și păcatul meu stă pururi înaintea mea. Împotriva ta, numai împotriva ta am păcătuit și ce-i rău înaintea ta am făcut. De aceea tu ești drept în sentințele tale și nepărtinitor în judecățile tale. Căci iată, în nelegiuire m-am născut și în păcat m-a zămislit mama mea. Dar tu iubești adevărul în adâncul inimii, fă deci să pătrundă înțelepciunea în lăuntrul meu. Stropește-mă cu isop și voi fi curat. Spală-mă și voi fi mai alb decât zăpada. Fă să aud un cuvânt de bucurie și veselie și oasele pe care le-ai zdrobit vor tresălta. Întoarceți fața de la păcatele mele și șterge toate nelegiuirile mele. Creează în mine o inimă curată, Dumnezeule, și un duh statornic înnoiește în lăuntrul meu. Nu mă alunga de la fața ta și Duhul tău sfânt nu-l lua de la mine. Dă-mi iarăși bucuria mântuirii tale și întărește-mă cu duh binevoitor. Atunci voi învăța pe cei fără de lege căile tale și cei păcătoși la tine se vor întoarce. Mântuiește-mă, Dumnezeule, Dumnezeul mântuirii mele, de vinovăția sângelui vărsat, și limba mea va preamări dreptatea ta. Doamne, deschide-mi buzele și gura mea va vesti lauda ta, pentru că jertfele nu-ți sunt plăcute și chiar dacă ți-aș aduce arderile de tot, nu te-ar mulțumi. Jertfa mea, Dumnezeule, este Duhul smerit. Inima căită și smerită Dumnezeule, n-o disprețui. În bunătatea ta, Doamne, fă bine Sionului și reclădește zidurile Ierusalimului. Atunci îți vor fi plăcute jertfele de împăcare, arderile de tot și ofrandele. Atunci ți se vor oferi viței pe altarul tău. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Inima căită și smerită, Dumnezeule, n-o disprețui. În mânia ta, Doamne, adu-ți aminte că ești îndurător. Doamne, am auzit vestirea ta și m-am temut, Doamne, de lucrarea ta. De-a lungul anilor dă-i viață, de-a lungul anilor fă-o cunoscută. În mânia ta adu-ți aminte că ești îndurător. Dumnezeu vine din Teman, cel sfânt din muntele Paran. Gloria lui acoperă cerurile și pământul este plin de lauda lui. Strălucirea lui este ca lumina,
Din mâinile lui izvorăsc raze, aici se ascunde tăria lui. Ai ieșit să mântuiești poporul tău, să le liberezi pe unsul tău. Ți-ai tăiat drumul prin mare cu caii tăi și spumegau talazurile multe. Am auzit și s-a înfiorat inima mea. La glasul acesta tremură buzele mele. Putreziciunea îmi cuprinde oasele și pașii mei se clatină sub mine. Voi sta liniștit în ziua strâmtorării care vine peste poporul ce se ridică asupra noastră. Căci nu va mai înflori smochinul și nu va mai fi rod în vii. Înșelătoare va fi rodirea măslinului și nu vor mai da hrană ogoarele. Au dispărut oile din țarcuri și nu mai sunt vite în staule. Dar eu voi tresălta de bucurie în Domnul, voi tresălta de veselie în Dumnezeu, Mântuitorul meu. Domnul Dumnezeul meu este tăria mea. El face picioarele mele mai iuți ca ale căprioarei și poartă pașii mei pe culmi. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În mânia ta, Doamne, adu-ți aminte că ești îndurător. Laudă, Ierusalime, pe Domnul! Laudă, Ierusalime, pe Domnul, preamărește, Sionule, pe Dumnezeul tău, că Cel întărește zăvoarele porților tale. El binecuvântează pe fiii tăi în mijlocul tău. El dă pace ținutului tău și te satură cu cel mai bun grâu. El își trimite cuvântul pe pământ, cuvântul lui aleargă cu iuțeală mare. El face să cadă zăpada ca lâna și presară chiciura ca cenușa. Azvârle grindina ca firmiturile și gerul lui cine îl poate răbda. Trimite cuvântul său și le topește. Stârnește vântul și vor curge apele. El vestește lui Iacob cuvântul său, lui Israel legile și poruncile sale. El n-a făcut așa cu niciun alt popor și nu le-a făcut cunoscute judecățile sale. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Laudă, Ierusalime, pe Domnul! Lectura scurtă, Efeseni, capitolul 2, versetele de la 13 la 16. Acum în Hristos Iisus, voi care odinioară erați departe, v-ați apropiat prin sângele lui Hristos, căci El este pacea noastră, Cel care a făcut din două una și a dărâmat zidul despărțitor, desfințând în trupul său ura, legea poruncilor cu prescrierile ei, pentru ca pe cei doi să-i întemeieze într-un singur om, nou, făcând pace, și să-i împace pe amândoi cu Dumnezeu într-un singur trup, prin crucea prin care a nimicitura. Voi striga către Domnul cel prea înalt, care mi-a făcut bine. Voi striga. El va trimite din cer și mă va elibera, care mi-a făcut bine. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh. Voi striga către Domnul cel prea înalt, care mi-a făcut bine. În iubirea îndurătoare a Dumnezeului nostru ne va vizita Cel care răsare din înălțime. Binecuvântat este Domnul Dumnezeul lui Israel, pentru că a vizitat și a răscumpărat poporul său și ne-a înălțat o putere de mântuire în casa lui David, slujitorul său, precum a promis prin gura sfinților săi profeți care au fost în vechime, să ne mântuiască de vrăjmașii noștri și de mâna tuturor acelora care ne urăsc. Astfel își arată îndurarea față de părinții noștri și își aduce aminte de legământul său cel sfânt, de jurământul pe care l-a făcut lui Abraham, părintele nostru, că ne va dărui harul, ca eliberați din mâna dușmanilor noștri, să-i slujim fără teamă în sfințenie și dreptate sub privirea lui, în toate zilele vieții noastre. Iar tu, copile, profet al celui prea înalt, te vei chema, căci vei merge înaintea Domnului să pregătești căile sale pentru a da poporului său cunoștința mântuirii,
într-o iertare a păcatelor prin iubirea îndurătoare a Dumnezeului nostru, cu care ne va vizita Cel care răsare din înălțime, ca să lumineze pe cei care se află în întuneric și în umbra morții și să îndrepte pașii noștri pe calea păcii. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, precum era la început și acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. În iubirea îndurătoare a Dumnezeului nostru ne va vizita Cel care răsare din înălțime. Să-L adorăm pe Hristos, care prin Duhul Sfânt și-a vărsat sângele oferindu-se Tatălui pentru a curăța conștiința noastră de faptele moarte, să-i dăm mărturie cu inimă sinceră. Voința Ta, Doamne, e pacea noastră. Noi am primit de la bunătatea Ta începutul zilei. Dăruiește-ne deopotrivă harul să începem o viață nouă. Voința Ta, Doamne, e pacea noastră. Tu ai creat toate și le păstrezi cu providența Ta. Fă-ne să vedem necontenit prin credință pe cetea Ta în toată făptura. Voința Ta, Doamne, e pacea noastră. Prin sângele Tău ai pecetluit noul și veșnicul testament, fă-ne să rămânem credincioși legământului Tău, împlinind poruncile Tale. Voința Ta, Doamne, e porunca, e pacea noastră. Când atârnai pe cruce, din coasta Ta au izvorât sânge și apă. Spală păcatele noastre în acest râu aducător de mântuire și înveselește cetatea lui Dumnezeu. Voința Ta, Doamne, e pacea noastră. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră, cea de toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne mântuiește de cel rău. Amin. Te rugăm, Dumnezeule Atotputernic, primește laudele pe care ți le aducem și dă-ne harul să-ți putem cânta mai desăvârșit în veșnicie, împreună cu sfinții Tăi, prin Domnul nostru Iisus Hristos, Fiul Tău, care fiind Dumnezeu împreună cu Tine, viețuiește și domnește în unire cu Duhul Sfânt, în toți vecii vecilor. Amin. Domnul să ne binecuvânteze, să ne apere de orice rău și să ne ducă la viața cea veșnică. Amin.